Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, ia-ți poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul. Și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, de parcă ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3.
simți cum te desprinzi de orice grijă. Doi. Încă un pic și ești aproape acolo. Și unu. Acum ești complet relaxat și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne întâlnim în acel loc, la acel nivel, unde ne este prielnic pentru a efectua această sesiune de investigație. 1, 2 și 3. Da, am ajuns în spațiu, Mhm. deasupra. La 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Așa, Elena. Suntem deasupra domului. Se vede ca o, Mhm. se vede domul sub sticlă, ca un fără. Se explica o sticlă, se vede prin el. Da, suntem în spațiu protejat și ne uităm. Oricum îi facem o investigație și lui, cu altă ocazie. Nu, dar suntem deasupra lui. Mhm. Minunat. Elena, la 3 găsește un moment într-un edificiu medical, momentul când se naște un prunc. Observă toate evenimentele care se petrec de la început și până la sfârșit. 1, 2, 3. Vibrație dură, Vibrație du- dură. dură pentru sufletul care iese din pântec. Frica de a Crezi? ieși afară. Mhm. Da, Observă în metafizic cine asistă la această procedură. sunt mai multe. În primul rând, când se naște, are o energie foarte puternică. Este echipa care așteaptă când se taie cordonul Mhm. să, să absoarbă prana energetică și să preia ADN-ul. Este o echipă care susține fătul și sunt entități care sunt ale locului aici, reziduale de toate formele și păzitori. Păzitorii Demonia. fătului. Nu ai fătului, ai al locului Ai respectiv, de locului. vibrație, da, de vibrație joasă. Nu dă voie să intre alte energii nici de sus, nici de jos. Fiindcă spațiul este protejat ca o hublou rotund, sferă. Este un șoc prevențional pentru acest făt.
Da, Un, ieșirea este un șoc frecvențional. Simte că nu mai poate, nu mai este protejat de ceva. Simte mama în momentul când e luat de alte mâini energetice. mhm, mhm. Simte enorm de mult tare șocul frecvențional, fiindcă prin mâinile multor, în primul rând că medicul, ce văd aici, stă în gât, am senzații de vome entitate. Copilul vorbesc ca și ființă cu totul, are o stare de rău, frecvența medicului, văd ca și ghearele. Când e preluat în mâinile medicului, e preluat de gheare. Și deja e o stare de rău. E frecvența copilului foarte înaltă, e pus pe masă, îi e luată rana energetică, e tăiat cordonul, preluat ADN-ul și placenta este Mhm. preluat. Așteaptă să se ia placenta cu tot. Observă ce ADN are acest medic care preia copilul. Are gheare, e draconian. E draconian. Draco, draconian, cu reptilian, dar mai mult draconian, care gheare și de reptilă și de draconian. Așa, nu sunt cu peliculă între, sunt ca degetele. Mhm, mhm. Elena, ce protocoale sunt folosite pentru colectarea materialelor biologice după nașterea Ei, acestui copil? în primul rând, se așteaptă ADN-ul care este expulzat din ce a stat el, ADN-ul și energetic și fizic, și cu al mamei și cu al... Este, în stânga este o cutie care se pune direct într-o cutie este ca un congelator, este pătrată și deasupra este ca o geantă, direct în asta se pune și este preluată imediat dusă în congelatoare mai mari. Aici moașele sunt în partea dreaptă, sunt cu, văd aici insectoizi gri. E ca și cum este folosit la îngrijirea copilului, dar inclusiv până și uh, șervețelele, cu ce e Mhm. șters, cu ce este curățat. Toate materialele. Este, da, este luat în partea asta la alta. Totul este luat din ADN-ul respectiv, din tot ce este Vreau să zic că sunt mm, ADN-ul astral, ADN-ul fizic fizic și ADN-ul mamei. și Fizic, ADN-ul mamei, care fizic. da, pe corpul fizic este combinat din Mhm. placentă cu ADN-ul mamei și Place- se ia și placenta se, conține ambele ADN-uri, ale mamei da, și a copilului. da, ambele le conține. Observă, se extrage și se colectează și sânge de la copil. Păi totul este luat. În momentul când este tăiat buricul, Mhm. se extrage. Se extrage și se extrage energia. Aici văd un draconian care absorbe, absorbe energia, prana energetică când se taie buricul, efectiv se duce în sus prin buric. Elena, ai un blocaj? Nu am un blocaj de energia foarte grea, eu sunt Mhm, protejată, mhm, dar mhm. simt stările copilului. Aceste moașe, ele sunt
conștiente, cunosc protocolul, cunosc toate planurile care sunt de realizat sau sunt doar pe o... Uh, Doar una singură este parte sublim, un suflet cu tot. Mhm. Restul sunt Entități. entități în corp fizic. Unde sunt depozitate temporar aceste materiale mai apoi? Depuse în congelatoare specifice și duse le văd în subteran. Sunt duse în laboratoarele din subteran și păstrate pentru când vin navele să se ia, ori sunt folosite aici pentru entitățile care sunt folosite, le folosesc pe mai multe Sunt diferite instituții cu diferite uținse, posibilități, vreau să zic, da, da? pentru entități, că sunt folosite ca uh, să-și puse în lichid amniotic și puse ADN-ul lor, ori ouă sunt puse ADN-ul, deci reptilele și insectoizii au ouă. Celelalte văd că draconinii nu au ouă, au ovule luate din celulă și sunt laboratoare subterane. Pe cealaltă parte văd că sunt Zeta. Zeta nu le ia Zeta și ei nu creează aici, deci pe Terra. Sunt luate de ei pe altă planetă, sunt duse. Dar pe când reptilienii și insectoizii aici își înmulțesc uh, rasa. Sunt și duse și văd că nu mai sunt surplusuri acum, nu mai sunt surplusuri Nu mai sunt de oferte, placente, da? da, oferte de placente să se vândă. Ce structuri sau organizații sunt implicate în gestionarea acestui lanț de aprovizionare De la ONU de la ONU? până la masoni. Organizațiile de copii, organizațiile de mame, organizațiile, ONG-urile, Crucea Roșie? Crucea Roșie. Că aici sunt Crucea Roșie sunt mai complexe, mai complexe, că sunt și cu sânge și cu organe, ele sunt mult mai complexe. Care este prima transformare fizică sau energetică prin care trec aceste materiale? Sunt păstrate intacte, se ia uh, celulă, se combină cu celula sau se bagă în ouăle entităților sau cu celula draconienilor și a lui Zeta, că Zeta sunt tot un fel de draconieni, văd, și sunt puse în placentă. Se pot dezvolta placentele pentru ouă, au energie și lumină și le pune la temperatură în, în placentă, se bagă mai multe ouă. La reptilien bagă până la 5 ouă și la insectoid bagă foarte multe. Cum sunt etichetate Se duc separate. Deci, și urmărite cel, aceste materiale până la sursa de destinație? păi, sufletul are un contract cu ei. Cu fiecare care are contractul karmic să duc către entitatea respectivă. Cine are contractul principal către entitățile respective. Deja este
Da, este programat să-i se ia. Elena, la 3 vizualizează procesul de realizare sau transformare finală acestora în produs. 1, 2, 3. Acum o iau de la insectoizi. Insectoizii au procesele scurte, o lună, două. Și aici mi-a venit informația că și sarcini artificiale de o lună, două de mor feții când au impresia că sunt însărcinate femeile și la o lună dispare fătul. Aici Este sunt extras. este extras maxim 2 luni, depinde cât de multă energie vrea să ia. Și reptilele sunt ținute la 3 luni. Uh, Procesul, acum mă uit la procesul insectoizilor. Deci bagă foarte multe ouă, îl țin la temperatura respectivă, fiindcă îl văd agățat într-o parte pe un perete, Mhm. cum introduc prin cordonul umbilical. Introduc ouă, le alunecă, ușor se așează până la 3 sferturi, văd aici. Și introduc un lichid specific, dar nu lichid să se umple, doar să formeze Mediu. un mediu umed, dar nu umplu de lichid. Și văd cum se dezvoltă fiecare și în momentul când ajung la o lună și 2 zile, văd aici, s-a umplut tot uterul, se, ex, se taie o porțiune mică când și încep să iese afară. Mediul respectiv de umezeală desface uterul și ele mănâncă în nou respectiv este lichid. Când ies afară, încep să mănânce din uter. Deci la insectoizi nu se pot folosi decât o singură dată. O singură dată. Deci în momentul când încep să iese din oul lor, încep să mănânce tot Distrug. uterul. Distrug. Da, mănânce tot uterul să se dezvolte, să aibă informația umană, energia, părțile astea de lumină. Și ies în afară. Îi rămâne doar o porțiune de cordon umbilical, dar și asta e folosită. Văd că e luată, nu e refolosită. Mă uit la imaginea asta. Mhm. Acum intru la reptilieni. Aici sunt puse 5 ouă într-un mediu mai luminos și mai uscat un pic, dar nu mai uscat și călduros, la 35 de grade și lumină, să se poate dezvolta. 35 de grade până la 40 de grade. Văd, aici sunt mai multe tipuri de reptile, șerpilienii, reptilienii, de toate modurile. Cei care trăiesc în apă sunt puse în apă și cele care trăiesc pe uscat. Și sunt pe uscat, uh, sunt diferite medii. Unii le încarcă cu lichid amniotic, cele pe uscat nu le încarcă cu lichid amniotic, doar le dă căldură.
și le țin 3 luni. Aici, la toate, e același 3 luni de zile le țin. Aici refolosesc de câte ori pot uterul, îl țin într-o stare. În momentul când s-a spart ouăle, sparg ouăle, am mâncat și ies în afară, tot așa fac o secțiune, dar în partea de jos și ele ies pe partea de jos. Uterul iarăși el e congelat și pot să ca o regenerare, un lichid de regenerare. Și draconienii pun ovul. Deci ia din, din placentă lichid amniotic, pun ovulul, îl încarcă cu lichid amniotic și se dezvoltă aici. Și zeta fac la fel, dar zeta nu sunt aici. Zeta pleacă cu navele. Cine sunt principale jucători care participă la bursă acestor materiale, în afară de, să spunem, Hm. acești care e numărat? Aici se mai numără și mari blonzi, Mari blonzi. mari albi, mari blonzi. Mhm. Dar ei sunt artificiali. De ea nu folosesc utere. Folosesc aia să... Acum văd mari blonzi au legătură foarte mult cu arhonii. Sunt ca artificiale, sunt ca roboți. Și au un lichid de lumină ca fierul aici. O, ca o seringă, dar e ca o capsulă așa. Și este albă. Asta e lichidilor. Se zice că e sufletul lor, dar nu este sufletul. Este doar o 1% dintr-un suflet care este luat dintr-un suflet original și ținut în capsula aia și ei se pot energiza. Sunt Și, o conștiință colectivă? ei, da, sunt conștiință colectivă la nivel mental, ca și arhonii, dar sunt mai mulți artificiali. Ei nu sunt, Mhm. să dezvoltă în utere, să dezvoltă, sunt făcuți ca și roboții și spuse seringile alea, care la capete se circulă. Lichidul ăsta e ca un lichid, cum s-ar zice, incolor, ca o limfă, dar este un lichid artificial. Uh, Mai sunt entități Sunt fizice? mercenari, sunt Merge. mercenari de tot felul. E și din Andromeda și din Cala Lactee de tot felul. Aici participă și inclusiv civilizații care nu se mai pot înmulți. Sunt cumpărate și monopolul mare îl au draconienii și reptilienii. Cred că li se cuvine. Unde Tot. se află această bursă neagră a materialelor? În afară. În afara Terei? În afara Terei și are legătură cu navele. Deci în afara Terei, imediat deasupra Domnului, se iese în afară și se Mhm. face comerț. Le folosește Și și cineva? vin Mhm. navele și le ia și le duc. Da, Le folosește cineva din umani pe Terra?
Umanii încă n-au acces la ele. N-au acces. Nu. Și carcasele goale oricum sunt carcasele și clonele sunt dezvoltați de și astea sunt dezvoltate, sunt făcute în uter, dar nu, ele sunt artificiale, sunt puse în lichid amniotic, ca un, cum se zice, cilindru. Scopul declarat și cel real al acestor entități Nu este declarat în nu este față, sunt în declarat. spate. În față, în spate, în față nu se știe. În față este bursa care se vede, dar de fapt se joacă sufletele, se joacă organele. Pe primul loc sunt sufletele, adică părțile subliminale, al doilea sunt placentele și toate astea care ajută la crearea lor. Pe locul 3 sunt sângele și organele. Sângele este locul 3, ADN-ul, că este ADN-ul și pot să-l pun pe locul 3 sunt organele și restul sunt materialele. Acum, materialele. principale sunt ce ține de ce poate dezvolta uh, ființele în corpul uman. Au o energie foarte multă. Și după aceea sunt materialele terei și la animale folosesc. Și la Și, animale. și animalele le folosesc, da. Cum sunt? Ce nu poți folosi, animalele care nu pot folosi, pe care nu le pot folosi, sunt pisicile. Balenele nu le mai pot folosi că au devenit că ele sunt ființe. Nu mai Ființe pot folosi. sunt conștiințe colective? Da. Sunt mai Nu, multe suflete într-o balenă? nu este un suflet. Un suflet. Și delfinii, Mhm. iarăși nu îi mai pot folosi. Și ce nu mai pot folosi în momentul actual, că s-a închis o linie energetică din afară către interior de la Terra și ies în afară, doar vor să arate, nu mai pot folosi acum, în prezent, de a se văd tot mai multe, cele care trăiesc, sirenele nu le mai pot folosi. Mhm. Nu le pot gestiona, nu le pot... Nu le mai pot folosi, fiindcă ele puțin câte puțin să pregătesc să plece și încep să dispară. Cele care mai rămân și se văd sunt entitățile care au ADN-ul sirenelor. La ce? Și- Mhm. Mhm. Da. Continuă, continuă. Și mai văd aici, iarăși mi-a apărut o imagine că am intrat în apă, ăstea, broscoizii, care Mhm. au entitățile de pești ăștia, tot așa își depun nicrele în ADN, în placenta umană. Și ăștia ia lichid. Folosesc ca bazine, ia lichidul amniotic Mhm. și îl pun peste, așa zis, sicrele lor. Și sunt separate, sunt bazinuțe mici. La ce procese specifice este folosită informația genetică extrasă din ADN-ul copilului? Mai spun o dată întrebarea. Am intrat acolo, dar Mhm. nu pot să o redau. La ce procese specifice este folosită informația genetică extrasă din ADN-ul copilului? La ce procese? La foarte. Au ajuns până să-l bage și în inteligența artificială. Acum le bag în inteligența artificială să vadă dacă funcționează. Dacă poate să o transforme în celulă bionică, să facă corpuri bionice
semi-artificiale să pot să le închidă, să pot să închidă partea subliminală. Mie nu sună bine partea subliminală, că eu văd suflet, spirit, conștiință original, vreți să prindă în întreg. Monada. Nici monadă. Monada are vibrație joasă. Mhm. Ființă. Că este o Ființă. ființă. Că are toată informația și poate să creeze. Și ființează, adică are lumină. Cu totul. Are energie, are experiență Ființă, da. Are și informație. conștiință. Da. Sunt formate și dubluri Din ce? din aceste ADN Da, sunt multiplicate. multiplicate. Vor să, deci, multiplicate pe artificial. Mhm. Aici e ca, cum se zice, sute de oglinzi așa. Și fiecare vine și folosește ce poate. Și arhonii stau deasupra. Ei fiind artificiali, sunt, să pot explica, să se înțeleagă, sunt ca dirigează tot. Este Că, legat. Mhm. că ființele care sunt dirijate de arhon sunt arhanghelii și au o putere mai mult artificială. Și le bag așa cum văd cum trag celula de aici, din ADN, fac o combinație de celulă vie cu celulă artificială. O combină ca să se dezvolte. Se extrage, se face transferul frecvențional, Da, informațional, funcțional, da. frecvențional. Da, între una și alta și de aia și vor să o multiplice ca pe ei la infinit, să formeze corpul cum formează acum clonele și clonele Sunt care n-au. legate energetic clonele De de anumite suflete, da, de suflete sunt legate, care sunt sufletele care și-au lăsat din ființă, și-au lăsat părți, aspecte de suflet, din sufletul original. De aia pot funcționa. Dar ei știu foarte bine că în viitor nu mai poate să funcționeze asta. Și vor să, fiindcă se ființele devin tot mai conștiente și își adună părțile de suflet care sunt lăsate peste tot, care pot lucra ele, entitățile cu ele, și le adună și nu mai pot folosi asta și atunci multiplică artificial informația. Dar nici asta, că dacă sufletele defiind conștiente, își trag și inclusiv multiplicarea. Și nu mai pot face asta. cum este creată și menținută puntea de legătură energetică dintre copil și materialul său biologic. Este aspect din ADN-ul lui și o scânteie de lumină din suflet. De aia poate fi menținută și în karmă, de aia are legătură și cu entitățile respective, că din ADN-ul lui și din aspectul ăla de lumină este creată o entitate. Și de aia se percepe legate entitățile respective din placenta care a stat el și s-au dezvoltat entități respective. De aia văd acum că de aia mult se percep în alte universuri. Le-au fost luate. În alte Place, universuri, da, și placente, dar universuri nu superioare, universuri paralele sau în jos. mhm, mhm. Așa, și să simt departe. Cauți pe cineva, eu sunt departe. Ei, este activat celula aia
scânteia de lumină și este dezvoltat altceva și mă percep altceva și în alt univers. De aia se spune că nici nu simt că nu fac parte din universul ăsta, de fapt tu ca ființă faci parte din el, dar ți se lucrează pe scânteia de lumină și pe ADN-ul de acolo. Ce tip de energie sau potențial vital este extras prin această legătură? Păi, în primul rând, energia care o are ființa când iese din corp, are o energie de rezervă energetică, ca un hublou de lumină, până merge pe picioare să fie întreținut. El, la energia asta originală, poate să nu mănânce imediat. Iese, e curățit și poate să doarmă. Doarme câteva ore. Pe când așa când este luată, este forța să-i dea de la sânul mamei sau să-i se facă vaccinurile și injecții artificiale. De al doare foarte tare De a-și pe copil. schimba frecvențele? Frecvențele să fie să-i fie, să-și urmeze karma Mhm. și bagă materiale artificiale prin vaccinuri și prin astea să pot să fie dus pe linia karmatică respectivă și folosit și să facă o anumită boală aspectului care este luat și din placentă și unde mai are din experiența care nu și-a înțeles-o de aici din Matrix, din sistemul Matrixului, că e și aici și în afară, este acolo. Sunt aspecte și părți de acolo și să urmeze bolile, tratamentele respective. De aia numesc ei destin și zic sufletele care nu sunt conștiente că sufletul experimentează, nu spiritul, nu conștiința. Conștiința adună informația experienței sufletului și spiritul le magazinează ca o bibliotecă. Sufletul își lasă scântei de lumină, că el are ADN-ul. Și Scânteie sau amprenta? amprentă, scânteie, sunt și scântei și aspecte. Când sunt aspecte, sunt mai multe. Ce grea e energia acum. Care sunt termenii energetice ai contractului inițial care a permis acest lucru? Din curiozitate, vin să experimenteze și partea asta. Mulți sunt luați forțați, sunt aduși. Forțați și au permis, au Da, sunt, semnat așa contracte? nu, păcăliți. Păcăliți. Păcăliți ca civilizație, nu ca suflet, ca civilizație. Au fost aduse civilizații întregi, doase aduse și reduse în alte locuri. Și văd multă informație, multă, foarte multă informație. Deci pe aspectul ăsta de luat aspecte din suflet, aspecte, tot felul de informație, creează foarte mult cu ea. Foarte mult creează. La contract poate participa subconștientul părintelui sau partea sufletului copilului. La contract, când vine pe frecvență. Deci vine pe aceeași frecvență pe care și părintele. Vin pe aceeași linie de karmă, Mhm. pe recunoaștere din experiențe trecute, cu traume, cu rezolvate, nerezolvate, depinde ce ai de experimentat. Dacă experimentează
iubirea, așa zis, iubirea, religia, traumele, uh, părăsirea, boala, handicapurile. Există o clauză de realizare ascunsă în acest contract? Da, păcălelile în spate sunt foarte mici. Nu sunt atente sufletele să se uite. Nu sunt atente și atunci când vin în viață, li se schimbă și li se spune așa s-a întâmplat sau asta așa s-a decurs. Dar de fapt sunt folosite în funcție de ce le iese și ce nu le iese, că unele suflete sunt conștiente, nu mai rămân și nu acceptă, sau cele care nu sunt mai mici sau inconștiente, este fals cuvântul, vine ca fals și nu rezonează, uh, li se schimbă și li se schimbă mai în greu, li se îngreunează și li se ia energie mai mult. Și atunci ele se roagă tot mai mult și în astral văd că le întreabă și întreabă entitatea respectivă, de fapt, cum se zice, îngerul pe Dumnezeu, îl întreabă de ce ai schimbat. Păi tu ai semnat aici. Și văd clauzele astea foarte mici care nu le-a văzut, le Mhm, mărește, le duce în mhm, sus mhm. și le arată ca aliniat. Adică dacă acum ți-ai pus un proiect să-l realizezi și un suflet, Doamne ajută-mă, și mergi pe linie Mhm. bună uh, și îți proiectezi puternic cu energia ta și are vibrație înaltă, ele nu poate să intre. Intră, încearcă și are cel Oricum, care nivelul de experiența ta. conștientizare a fătului poate Ah, să nu așa. permită. Și acum, cei care vin, sufletele care vin mai conștiente, au o vibrație foarte mare și văd că entitățile stau în tavan, pe lângă. Însă și sufletul respectiv este atât de conștient că are o sferă de lumină în jurul lui, vibrația e înaltă și nu se pot apropia aici. Mai sunt și de astea. Este conștientizarea de acum și intenția clară suficientă pentru a anula contractul? Mm, Nu vin pe contracte. Și vin și mai este un intermediar care devin tot conștiente, aici nu le poate prinde, sunt conștiente, dar le prind la botezuri și la ritualuri din astea care, așa, eu zic de creștinism, dar sunt peste tot ritualuri, asemănător Similare, da. botezului, similare botezului. Și aici le prind rău de tot, mai ales că sunt prinse din toate unghiurile. Aici e sugrumată, sufletul e sugrumat, pur și simplu e sugrumat. Aici de-aia plâng copiii foarte tare, e ca o sugrumare, că de-aia îl prind de gât și de urechi, de ochi. E sugrumat sufletul. Elena, la Da, 3, vizualizează așa un copil. 1, 2, 3. Cum îl cheamă? Marian, Marian. în fizică. Spune să pronunțe verbal. Eu, Eu, Marian, cu da, voința liberă și divină, Nina, aici, reziliez
și anulez orice contract, acord sau legământ, cunoscut sau necunoscut, care a permis exploatarea energiei și a materialului biologic al meu. Anulez toate clauzele. Așa să fie. Vizualizează ce se petrece. Se sparge totul. Aici este băiatul meu într-o altă viață. Viața Băiatul tău. trecută. Da, viața trecută. Cum se manifestă fizic și energetic această reziliere? Se Vizualizează. sparge, se sparge totul. Mhm. Se sparge totul. S-a eliberat. Se întorc beneficiile energetice acumulate? Da, da, e ca și cum se eliberează și eliberează totul. În ce mod se întorc înapoi? În primul rând ca energie, Ca ca, energie. ca steluțe de lumină, ca... Și aici mai e un aspect. Să-și ceară toate avantajele materiale în fizic sau în fizic, că Mhm. nu e conștient ca și mine atât de sus, ce s-au folosit din vânzarea placentelor lui, să-i revină în fizic, material. Dacă nu, sparge energetic toate placentele și toate entitățile. Elena, Dispar. completează de Da, sine stătător cu aceste da, s-a fraze. completat. Observă ce Da, se petrece. văd că vine o masă de energie, de lumină și în fizic e ca o abundență fizică pe planuri. Elena, Pe poți? planuri Mhm, uh, mhm. financiar, mental iarăși. Și parcă aspectul fizic se vitalizează. Se vitalizează. Da, Elena, observă, au fost careva copii efectuate din materialele genetice a lui. da. Ce se întâmplă La cu arhoni. aceste copii La arhoni și sunt, informații genetice stocate în baze de date în alte sisteme? sunt în baza arhonilor. Ce se întâmplă la rezilierea contractului? Dispare, dispare o de asta unitate. 1, 2, 3, 6 unități arhonice dispar. O unitate arhonică. 3 pe Terra și 3 în afară, pe nave. De la entități unde a fost folosită placenta, se închide totul și se aduce abundența aici, fizic, material, fizic, financiar. Nu mai poate fi folosită. Elena, să mai Da, pronunțe el mai departe. da, e direct în față. Revendic Da, întoarcerea integrală a tuturor beneficiilor, porții vitale, potențialul și a oricărei părți de energie personală, pe toate liniile timpului și în toate realitățile. da. Așa să fie. Toate bulele spațiale, temporale dintre spații, timpuri și energii. S-a făcut mare, Mhm. mare, s-a mărit din ființă mică, s-a făcut mare. Are 1,90.
și mai crește până la 2,30 m. Observă cum este sigilat spațiul energetic al copilului pentru a preveni viitoarea accesare neautorizată. Conștient de sine. Fiind conștient de sine, se sigilează automat sfera energetică. Este necesar de a primi această informație el sau deja Este primită, deja este și-a încorporat-o în el și se sigilează sfera am transmis energetică. mai multă informație decât am pronunțat? Da, e mai multă, mult mai multă informație și bila este, sfera este mare. E sferă, nu e bilă. Bila e grea, amorfă. Sfera este vie. Cum se reintegrează energia revenită în corpul eteric și fizic a copilului? Este Este adusă în sferă și se reintegrează în timp, o folosește. O folosește până la 3 ani. Și o reintegrează toată și începe să se dezvolte în corpul fizic normal și are capacitățile și le dezvoltă mult mai mult. Are conștiință de sine, are vedere în spațiu și timp, are mirosuri puternice, auz puternic din toate. E ca o sferă auditivă mare și aude foarte multe sunete și din fizic și din astral. Corpul fizic este vital și corpul energetic și chakrele s-au încărcat și se distruge sistemul ăla electric de pe coloană care e pus artificial de entități și se luminează, e un sistem de lumină mai electric. Da, ce mesaj are copilul interior sau sufletul copilului despre această eliberare? informația a primit-o de mult. Știa, este în câmpul meu informațional și s-a dus la momentul care a vrut să o facă. Adică n-a făcut-o din viața asta, a făcut-o din viața trecută, că acolo este în al doilea război mondial și a avut daune foarte mari și de-aia a vrut să duc acolo. Elena, Da, la 3, urmează o bulă energetică de vibrație. vreau să, cu ocazia asta, Mhm. să dau o informație pe nivel placentelor, sufletele care devin conștiente să-și ceară informația și să-și ceară abundența și material din bursa neagră să le vină. Am vrut asta să o Da, introduc informație în bula da, pe care am format-o. asta am trimis-o expres special, Mhm. special, special și să duce cu altă culoare. De se duce pe lumină, dar mai are impregnată informația de aici. Cum este folosit informația, cum fac ele și cum trebuie să-și adune de la nivel de ființe. Da, gata. Elena, totuși la 3 formează o Da, sferă din vibrația da, absolută. 1, 2, 3. O informăm cu această da. informație din această sesiune. Acum și tu ai pus.
informația ta, Important e să o informăm cu toată toată, da, procedura da, de reziliere a tuturor contractelor, a da, revenirii tuturor energiilor, da, plus da, compensarea materială da, și posibilitatea de a ridica nivelul de conștientizare. da. Se ridică foarte mult. Se sparg din interiorul terei, unde sunt laboratoarele, le au în interior, sub ape, sub anumite structuri din munți. Se sparg multe. Elena, o Da, să profit de acest moment și o să te întreb, am avut și eu așa contract la nașterea mea? da, toți care au venit pe linie karmică, toți au. Deci toate La 3 ființele, îmi expediez această informație da, la momentul nașterii, 1, 2, 3, da, la momentul nașterilor, le-ai pus nașterilor, toate, da, da. da, de sunt multe, deci Mhm, le-ai pus în fața ta toate, da. Și activizezi toate această procedură, sincronic la toate odată, 1, 2, 3, da, s-au strâns într-o bulă și vine către tine. Se mai sparge undeva în fața ta și se integrează ca lumină în sfera ta. această experiență, acest algoritm, această modalitate, o transmit și eu către toți cei care sunt conștienți și inconștienți pentru a o realiza la 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Da, Elena, cum te simți? acum mă simt foarte bine, sunt un deasupra câtă suferință fizică Elena, poate fi. am Da, ajuns la finele sesiunii. Acum da, la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1 și tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine, ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincer, mulțumiri Elenei, de care talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui.
vărăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!